găsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Puncte de Vedere. Multe lucruri rele, spun unii, bune, spun alții, se întâmplă în societatea românească, din ce în ce mai puțin. Vorbim despre problemele reale, ale noastre, ale tuturor. Blamăm sănătatea, educația, locurile de muncă, dezvoltarea, să facem... Le blamăm. Dar când e vorba de făcut treabă, ne împiedicăm de interesele unora, ale altora, de ce vor unii, alții, indiferent de ce culoare politică ar fi, cum spuneam, uitând de problemele reale. Discutăm astăzi în ediția noastră specială cu doamna deputat Carmen Holban. Bine vă regăsesc, doamna deputat. Bună ziua, mulțumesc de invitație. Din ce în ce mai scumpă la vedere, în sensul că foarte multă treabă în Parlament, adică chiar stați pe acolo. Da, chiar este multă treabă în Parlament, iar acum este o perioadă în care se muncește foarte mult. Zâmbesc pentru că ieri în Parlament un politician, un senator, chiar a spus: a fi politician înseamnă să studiezi și să citești foarte mult. Nu spun cine, vă las pe dumneavoastră să analizați, chiar am zâmbit și zic: uite un lucru bun, niciodată n-am găsit cuvinte de laudă la adresa senatorului respectiv. L-ați găsit acum. Zic acum, când spune că într-adevăr și recunoaște că este multă muncă în Parlament, atunci l-am apreciat. Da, eu nu știu, muncița de-aia înseamnă că ia somnul pe cei de la USR. De prea multă muncă, epuizați, noastră cei de la putere. Ei au un program aparte, adică au un program de somn în Parlament atât în timpul nopții, un program de somn în timpul zilei. Colegi de-ai noștri chiar au propus să li se mărească, să li se dea și diurnă și nocturnă, pentru că non-stop stau în Parlament, dar nu pentru a munci, pentru că ei nu sunt atenți în timpul ședințelor respective. Și o să vă rog să le transmiteți din partea mea, să aibă bunul simț, să nu mai doarmă pe banii mei, zic. Am și eu dreptul, uite că tot e la modă protestul. Eu n-am nu mai dormiți pe banii mei. Adică pe ai voștri, da, dar pe ai mei nu. Le-ați transmis direct, deci eu or să recepționeze mesajul dumneavoastră. Într-adevăr, mulți români gândesc ca dumneavoastră și eu gândesc asta, pentru că cei care ne-au votat să mergem să muncim, să mergem să fim atenți, să gândim, să fim logici și să luăm deciziile cele mai bune. Acum mi-ați ridicat mingea la fileu, cu riscul, dar nu vă plăcea ce vă spun. V-au trimis acolo să și luptați pentru a le apăra votul, doamna deputat Holban. Și să știți că sunt social-democrați în Târgoviște, în Dârbovița, care spun: domne, mergeți și apărați-ne votul. Pentru că ceea ce s-a întâmplat în ultimele zile i-a făcut pe votanții și simpatizanții dumneavoastră să se gândească că, domne, da, pe noi ne mai bagă cineva în seamă. Toată lumea vorbește de stradă, dar la 500.000 care s-a dovedit că nu sunt 500.000, că n-aveau loc fizic să intre acolo. Cu toate calculele matematice și fizice, dar să zicem că erau 500.000. Dar ăia 3 milioane care v-au votat și v-au trimis acolo, v-au trimis să le apărați drepturile și votul. Și s-au simțit neglijați, de aceea zic eu că au ieșit parte din ei la Cotroceni. Ați primit astfel de semnale? Pe noi cine ne apără? Pe noi cine ne apără, noi suntem să-i apărăm pe toți. Noi suntem puși acolo să facem legi, să guvernăm bine. Noi suntem acolo să respectăm un program de guvernare pe care ni l-am asumat, un program de guvernare pe care l-am promis către votanții noștri și de care ne ținem de cuvânt. Nu-mi place să spun votanții noștri și ceilalți votanți, noi muncim pentru oamenii din România. Dacă în Parlament s-a vorbit și președintele a venit și a delimitat clar votanții mei și votanții celorlalte partide. Nu se poate să vii ca și președinte și cu un zâmbet larg să
spui să faci deja împărțirea României între votanții mei și votanții celorlalte partide și să fragmentezi și să tai în carne vie, să zâmbești și să umilești pe ceilalți parlamentari care îi consider că nu sunt parlamentarii tăi. Eu consider că acest președinte este al tuturor românilor. Acest președinte pe care nu l-am votat este președintele țării mele. Acest președinte trebuie să fie președintele tuturor românilor. Să nu mai fragmenteze, să nu mai zâmbească cu acel zâmbet larg și arogant la adresa românilor, să nu se mai alăture doar unor manifestanți și protestatari, ci să meargă și să unească această Românie printr-un dialog, așa cum îl dorim toți, un dialog al binelui. Sau măcar să tacă, să stea acolo cum a stat 2 ani de zile pitit, dar înțeleg că și-a luat o nouă firmă, o societate care lucrează la imagine și l-a învățat să joace teatru. Mie mi se pare că joacă un teatru ieftin. Este un actor. Aceeași senzație am avut-o și eu, pentru cuvintele erau bine gândite, pauze, zâmbete teatrale. Repetiții, așa, știți că trebuie să existe o concordanță, o legătură între gesturi, mimică și ceea ce scos pe... Cred că mai au de lucru aici cei de la firma respectivă. Iată, vedeți cum se scurge timpul și vorbim despre aceste lucruri, în loc să vorbim despre buget. Zic că este foarte important că vom avea buget, că încă nu-l avem, că trebuie să zică și președintele 3 vorbe despre să dea o semnătură, văd că este foarte ocupat, nu dă, însă ați aprobat bugetul, a trecut în Parlament și noastră sunteți în Comisia de Sănătate și spuneam că sănătatea este un lucru blamat de toți și în ultima perioadă uitat. Haideți să ne spuneți ce s-a întâmplat în Comisia de Sănătate, cum ați împărțit banii? Da, multe lucruri care s-au făcut în această perioadă pentru români au fost uitate, multe lucruri bune au fost uitate, tot ce s-a făcut bun în programul de guvernare de până acum și respectarea pas cu pas a programului de guvernare a fost dat uitării. Este mult mai bine să dăm uitării lucrurile bune care se fac în această perioadă. Este ușor să nu-ți amintești că salariul minim pe economie a crescut, să nu-ți amintești ceea ce se întâmplă bun în România și să scoți pe toate posturile de televiziune numai lucrurile pline de ură, astfel încât să duci România într-un dezastru și să consideri că asta este țara noastră. Nu, asta este țara noastră, nu de asta am venit în Parlament și nu asta intenționăm. Intenționăm să facem lucruri bune pentru români. Iată că în programul de sănătate avem acum 3,5 miliarde de lei mai mult decât în 2016. Principalele obiective finanțate au fost în jur de 700 de milioane de lei suplimentar pentru medicamentele compensate și gratuite. Da? Chiar astăzi se discută în guvern, printr-o transparență totală, scăderea prețului la medicamente cu 35%, ceea ce va fi foarte bine pentru buzunarul românului de rând, introducerea unor noi molecule în această listă, astfel încât oamenii să beneficieze de cât mai multe gratuități și să crească gradul de sănătate al populației în România. Construcția spitalelor regionale este o altă problemă asupra căreia ne-am aplicat, exista și în programul nostru de guvernare și aici aș vrea să mă aplec puțin asupra amendamentelor care au fost respinse în cadrul comisiilor și mai târziu în cadrul Parlamentului. Au fost 89 de amendamente. De ce au fost respinse? Din cadrul tuturor partidelor. Da, tuturor partidelor. Nu neapărat un partid care și-a prezentat a fost respins. Nu, toate amendamentele au fost respinse pentru că ele se găseau deja în programul de guvernare, da? Deci practic n-avea cum să suplimentăm din moment ce ele deja erau cuprinse sau existau motive reale de rezolvare a acestor probleme. Bun.
pentru fiecare spital județean cât un computer tomograf. L-am promis, ia uite că acum l-am cuprins și vom realiza această promisiune pe care noi am avut-o. Achiziționarea vaccinurilor obligatoriu pentru copii și aici avem 774 de milioane de lei. Vaccinurile au fost tot timpul o problemă și încă mai sunt. Acum găsim rezolvarea reală pentru ele, astfel încât copiii noștri să fie sănătoși. Dotarea 7 spitale cu acceleratoare lineare pentru tratarea cancerului. Și ele au fost cuprinse, acum într-adevăr ele devin realitate. De asemenea, creșterea salariilor în cadrul sistemului sanitar cu 15%, creșterea de asemenea a salariului minim pe economie nu fac altceva decât să aducă un plus și o bucurie, zic eu, în cadrul tuturor angajaților din sistemul sanitar. Da, știți că sunteți acuzați, domne, ați luat bani din bugetul instituției președintelui, ați luat bani de la SRI și dați la sănătate și adică se poate așa ceva? Nu se poate pentru că este nevoie de bani în sistemul de sănătate. Eu am mai spus-o, degeaba facem multe lucruri în alte părți dacă românii nu sunt sănătoși. Eu fiind farmacistă, Știți că de la citit mi s-a tras, zic eu, în ultimele zile, eu, de la citit, necitit. Fiind farmacistă, țin la sistemul de sănătate, iubesc sănătatea și vreau ca fiecare român să aibă o sănătate așa cum trebuie pentru a putea gândi bine, munci bine, trăi bine. Pentru că dacă un om nu este sănătos, nu se poate duce la servici, nu poate să asigure un mediu în familie și sunt foarte multe probleme. De sănătate este extrem de importantă și trebuie să ne aplecăm cu seriozitate asupra ei. Spuneți-mi dacă la nivelul unităților sanitare din județul Dâmbovița există ceva beneficii din aceste măsuri pe care tocmai le-ați luat sau urmează să beneficieze și unități sanitare din Dâmbovița? Deci nu numai unitățile sanitare, dar ne-am aplicat asupra sistemului de salarizare care oricum este și să știți că am vorbit cu foarte mulți medici și asistenți medicali și erau foarte mulțumiți dacă într-adevăr simt, se văd mai motivați și de asemenea sunt foarte fericiți pentru că pot să aibă un trai decent, că nu mai poate să aplaneze asupra lor acea mită de care erau care se discută și se discuta și în sfârșit oamenii sunt de părere să aibă salariile așa cum trebuie, să muncească sănătos și să nu mai aplaneze această suspiciune asupra lor și se simt foarte ușurați din acest punct de vedere. De asemenea, vor beneficia și dâmbovițenii pentru că rețetele compensate și gratuite vor avea un buget mai mare, medicamentele se vor ieftini, deci iată, deși dâmbovițeanul își poate cumpăra un medicament mai ieftin, vaccinurile la fel. Exact, și vaccinurile, asta este o problemă cu vaccinurile, însă în ceea ce privește utilarea spitalelor, Spitalul Județean din Târgoviște este utilat. Da, avem un spital, tomograf, avem un spital frumos față de alte spitale din țară, unde într-adevăr trebuiesc făcute reamenajări și o atenție deosebită asupra lor. Spitalul nostru este un spital care are și arată un spital modern, mai ales pe anumite secții. La noi trebuie lucra la mentalitate, zic eu, la mentalitatea cadrelor medicale și noi am mai discutat, doamna deputat, despre acest aspect al comportamentului cadrelor medicale vis-a-vis de pacienți. Și la asta se lucrează. Stăteam de vorbă într-o zi cu directorul Spitalului Județean și
și povestea că se fac anumite programe prin care personalul este inițiat în modul în care trebuie să se comporte cu pacientul. Vreau să mai adaug însă că în programul de guvernare este trecută reabilitatea spitalelor județene, care se face dintr-o altă linie de finanțare decât bugetul de stat, dar la asta o să ne oprim într-o emisiune următoare, pentru că vreau să dezvolt mult mai mult subiectul respectiv. Da. Spuneți-mi ce altceva mai aveți de lucru în Parlament. Am văzut că există, da, în această perioadă în care noi vorbim, au loc audieri la Comisia SRI, urmau din ultimele informații până să intrăm noi în emisiune să aibă audieri și la Comisia de Buget Finanțe, însă surpriză. Știți că era vorba de gaura aia de 10 miliarde de care n-a mai vorbit nimeni. Că întotdeauna o știre bombă o acoperi cu altă știre bombă la, știți, la pătrat. Și nu mai vorbește nimeni de gaura aia și înțeleg că domnul Cioloș le-ar fi răspuns celor de la audieri, e în concediu dânsul, deci n-are timp să vină la comisie să vorbească despre acea gaură de 10 miliarde. Totdeauna lucrurile se vor lămuri, pentru că trebuie să avem această speranță că se vor clarifica. Trebuie să se clarifice lucrurile, trebuie să se clarifice în toate domeniile lucrurile, trebuie să se clarifice lucrurile și nu numai în această problemă, însă trebuie ca România să fie o Românie în care omul să știe clar ce se întâmplă. Transparența, vom lupta pentru această transparență, vom lupta pentru o comunicare corectă. Există deficiențe de comunicare, iar oamenii nu percep real mesajul nostru. De aceea trebuie să intervenim de mai multe ori, să avem o relație cu presa mult mai deschisă, mai clară, astfel încât mesajul să ajungă clar la oameni, pentru a nu mai apărea aceste interpretări. Sau a nu mai profita unii de comunicarea defectuoasă. Și asta este posibil, dar dacă transmiți mesajul corect și real, el va fi perceput ca un mesaj corect și real. Și poate să vină, dar asta nu înseamnă că nu se pot interpreta, că fantezia oamenilor este mare și poate să apară un mic artificiu pe care poți să-l demontezi foarte clar printr-o altă comunicare precisă. Un ultim lucru pe care vreau să-l discutăm, știu că aveți un program clar de audiențe cu cetățenii și sunt tare curioasă ce v-au transmis târgoviștenii, dâmbovițenii în ultima perioadă. Este bine că ați amintit asta ca să pot să fac public, pentru că am acest program de audiențe vinerea. Cabinetul este în cadrul Consiliului Județean la etajul 5, vinerea de la ora 10 la ora 13, mă puteți găsi acolo. Sâmbătă mai am un cabinet la sediul partidului. Cei care nu vor să vină la sediul partidului și să comunice, mă pot găsi la Consiliul Județean la etajul 5. Oamenii vin și își spun în general problemele personale. Problemele personale legate de locuri de muncă. Cele mai multe probleme cu care m-am confruntat în această perioadă au fost cele legate de locul de muncă. Având în vedere că vom avea cât de curând o fabrică alături de orașul Târgoviște, atunci există posibilitatea să rezolvăm foarte multe din aceste probleme ridicate. Chiar am găsit câteva soluții pentru oamenii care au venit și au ridicat această problemă și m-am bucurat foarte mult, pentru că atunci când rezolvi pe cineva și îi creezi un loc de muncă, ai satisfacția că ai făcut ceva pentru familia respectivă. Da. Vă mulțumesc, doamna deputat, dumneavoastră, doamnelor și domnilor, ca de fiecare dată, vă mulțumesc pentru atenție și pentru răbdare.